Bine v-am găsit, dragilor din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume mare. Suntem împreună la o nouă lectură pentru luna februarie a acestui an 2025, așa că toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Înainte de a începe lectura cărților, așa cum bine v-ați obișnuit, câteva cuvinte despre această lună și cum vă afectează energiile care au loc pe parcursul ei. Trebuie să vă spun că este o lună cu energii care vor provoca reacții, vor provoca transformări, cu schimbări care pot să ne afecteze pe toți până la urmă, indiferent de zodie, chiar și pe plan financiar, schimbări bruște, pe partea lucrurilor care noi poate le credeam sigure și care vin cu un singur scop, să se facă un restart karmic, în așa fel încât noi să putem pregăti terenul pentru viitoarele acțiuni pe care o să le începem începând cu martie, dar februarie este o lună în care trebuie pregătit pământul, trebuie pregătit terenul pentru viitoarele semințe care vor fi sădite și care vor avea o reacție pe termen lung. Desigur, vin cu ceva nou în sensul în care voi folosi arcanele majore ale tarotului și energia lor vis-a-vis de fiecare lună calendaristică. Astfel, luna februarie are o energie principală a Marii Preotese și, desigur, prin folosirea reducerii pitagorice, din punct de vedere numerologic, mai are două arcane majore care o ajută, ca să spun așa. Avem justiția și judecata. Aceste energii, împreună cu energiile astrelor și cu aceste tranzite care au loc din punct de vedere astrologic, fac ca această lună februarie să fie o lună în care provocările nu vor lipsi, în care lucrurile se vor schimba foarte rapid și asta aduce o schimbare de viziune, o înțelegere mult mai profundă a lucrurilor. Avem, desigur, și o eclipsă de soare undeva pe 17 februarie care îndeamnă la această resetare karmică. Este într-adevăr, lucrurile nu se vor vedea foarte clar în această lună, este pregătirea lor și, în general, eclipsele de soare cu această energie vin, ele pregătesc terenul pentru ce va urma să vină. Cele trei arcane majore, desigur, vin și ele cu multă claritate, cu multă intuiție, cu responsabilitate, cu luarea unor decizii într-un mod cât mai conștient și care pot, desigur, alături și de arcanul judecata, poate să aducă schimbări de direcție, transformări și vindecări, de ce nu, a unor situații și lucruri din trecut. Pe voi, dragilor din Scorpion, toate aceste energii, fie ele astrale, fie ele ale arcanelor majore, fac ca luna februarie să fie o lună cu o intensitate emoțională foarte profundă, cu clarificări foarte profunde. E ca și cum februarie vă va provoca, dragilor din Scorpion, să vă transformați și să iubiți cu adevărat. Acum o să-mi spuneți, nu e ceva nou. Și știu acest lucru foarte bine. Dar nu este nimic care să vă dărâme și de acolo voi să nu puteți să vă ridicați. Dacă vorbim, de exemplu, de partea profesională, luna februarie, ca și tendință generală, aduce dorința de control, de eficiență, de a face strategii, de a face planuri și chiar dacă apar anumite obstacole, anumite provocări, trebuie să le luați cu răbdare, cu subtilitate și să vă folosiți foarte mult intuiția, dragilor, pentru că intuiția este foarte bine aspectată atât pe partea astrologică, dar și pe partea
a arcanelor majore. Așa că este o lună în care se combină, ca să zic așa, rațiunea cu intuiția, dar totuși intuiția va avea un cuvânt mult mai important de spus. Așa că pot veni idei noi neașteptate pe plan profesional, iar eclipsa de pe 17 februarie aduce schimbări subtile, mai ales în poziția voastră, poate la locul de muncă sau, nu știu, să o regândiți anumite obiective, anumite planuri în cariera voastră profesională, nu știu, să regândiți anumite ambiții pe care voi vi le doriți. Cert este că cumva sunteți chemați, cel puțin pe planul ăsta profesional, sunteți chemați să vă transformați și să anulați, ca să spun așa, ceea ce nu vă mai servește, să lăsați în urmă ceea ce nu vă mai servește, chiar și pe planul ăsta profesional. Sau modul în care voi vă planificați să schimbați, modul în care vă faceți planuri de viitor din punctul ăsta de vedere al muncii. Pe partea finanțelor, tendința poate aduce, așa cum bine am spus, și ne afectează pe toți, indiferent de zodie, fluctuații financiare, o reevaluare a ce ați investit, a resurselor, în special banii ținuți la comun. Aici vor apărea mici schimbări. Apare necesitatea să fiți un pic mai precauți, iar finalul lunii, pe parte bănească, poate aduce anumite întârzieri în plăți sau în intrări de bănuți, iar asta vă va face să ajustați un pic finanțele, iar pentru unii dintre voi, o anumită situație financiară, specială, ca să zic așa, va necesita atenția voastră într-un mod mult mai atent. Pe partea asta a finanțelor, ca și concluzie, aș putea să zic că se cere răbdare, dar și discernământ. Partea sentimentală, aș spune că vine cu o intensitate emoțională foarte puternică și crește dorința în voi de acele conexiuni profunde. Cum de asemenea poate apărea și tendința asta de a analiza poate prea mult pe celălalt, pe plan sentimental, sau a încerca oarecum să controlați relațiile, da? Aici trebuie să fiți un pic atenți. În general, așa aș spune că voi, dragilor, vă apropiați de parteneri cu mai multă sensibilitate, dar puteți avea parte și de anumite provocări emoționale. Cei care sunteți într-o relație, formați deja un cuplu, luna februarie vine cu un dialog emoțional destul de important, posibil să apară transformări importante în dinamica relației voastre și anumite clarificări legate de angajamentele, compromisurile și loialitatea unul față de celălalt. Cei singurei, aș spune că sunteți într-o perioadă în care atracțiile karmice nu vor lipsi și e posibil să întâlniți persoane foarte misterioase sau chiar provocatoare. Iar finalul lunii vine cu anumite reveniri din trecut pe plan sentimental care vă vor pune în situația de a evalua respectiva persoană sau respectivele relații din trecut pentru a decide ce veți face pe viitor. Mesajul important pentru voi, dragilor din Scorpion, este acela de a accepta această transformare pentru a putea să iubiți așa cum știți voi cel mai bine și într-un mod cât mai autentic. Și acum trecem la cărțile noastre și să vedem. Prima săptămână avem Trandafirul și se pare că există ceva romantic în aer. Iubirea este în aer. Asta e clar că ne vorbește despre viața sentimentală. E aici ceva care va da pe din afară, așa.
în mod pozitiv, desigur, și la nivel emoțional, sentimental. Cea de-a doua săptămână, puteți avea parte de un comportament care o să vă deranjeze și asta intră în partea asta provocărilor care vin. Cineva care are un comportament prostesc, un comportament care nu prea o să vă placă foarte tare, așa că aveți grijă în a doua săptămână. De ce? Pentru că poate să fie la locul de muncă, legat de muncă sau legat de bani sau chiar de viața asta sentimentală. Cea de-a treia săptămână avem papagalul. Ei, și aici, probabil că, nu știu dacă vorbim de aceeași persoană, este foarte interesant că avem deja două păsări. Papagalul ne vorbește de cineva care poate bârfi, care poate ori bârfi, ori dezvălui anumite secrete pe care voi le-ați mărturisit la un moment dat cuiva. Acum nu pot să știu exact dacă o face involuntar sau voluntar. Nu știu de ce tind să cred că probabil este una și aceeași persoană. Dar și în a treia săptămână din februarie e posibil să vă deranjeze și acest lucru, care poate duce către finalul lui februarie la o furie. Avem fulgerul și chiar spune aici, controlează-ți furia, pentru că mai târziu e posibil să ai păreri de rău sau să ai regrete. Deci încercați totuși, pentru că nu știu exact, cărțile încă nu îmi spun dacă se întâmplă toate aceste lucruri din pură întâmplare, involuntar, sau dacă, sau dacă este voit. Indiferent cum ar fi, păstrați-vă calmă, pentru că se știe foarte bine, scorpionii atunci când se necăjesc, când se supără, cel puțin unii dintre ei, poate nu toți, depinde și de decan, există tendința asta de răfuială pe ceva ce poate nu este corect, nu este drept. Totuși încercați să vă mențineți cât puteți de mult calmă sau să evadați, să vă duceți în alt loc, în așa fel încât să nu aveți mai târziu păreri de rău. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în luna februarie 2026, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și începem cu planul profesional. O perioadă de singurătate sau nu, mai degrabă aș spune, ce s-a dat se va primi. Ce s-a dat se va primi pe plan profesional. Avem Marele Preot care îmi vorbește de studiu. Sunteți înclinați foarte mult pe studiu, pe aprofundare, pe a cunoaște mult mai bine, poate la locul de muncă. Încercați oarecum să, și cu predilecție cei care aveți poate și un ascendent în Taur, încercați să depuneți, cum să spun eu, un efort în a îmbunătăți, ca să spun așa, sau în a încerca să afli cât mai multe despre un anumit job, despre o anumită activitate. Dacă nu, putem vorbi de colaborări, de întâlniri cu profesori, cu mentori, cu șefi, cu cei care ar putea să, cum să spun eu, cu care puteți voi să colaborați. Da? Și să puteți să vă organizați, să aveți rezultate mult mai bune, să mergeți într-o direcție bună. Ce pot eu să vă spun este că în această lună februarie, în special pentru cei care lucrează împreună într-un colectiv, lucrurile sunt destul de bine aspectate. Faptul că avem și un 6 de monede, care este o carte karmică, că tot am vorbit de energiile din introducere, da, și vorbim de foarte mult de acest lucru. Șasele de monede vine cu îmbunătățiri. Cumva lucrurile încet încep să se stabilizeze. Dar de ce?
Aceste mici stabilizări, aceste mici îmbunătățiri vin în urma unui ajutor. Cumva chiar și cei care caută un job, sunt mari șanse în această lună să-l găsiți cu ajutorul altora. E ca și cum universul, karma, îți întoarce înapoi sprijinul pe care la un moment dat tu probabil că l-ai făcut față de un alt suflet. Asul de spade vine cu activități pe care mulți dintre voi, nu știu, mai ales cei care căutați un job. E posibil să găsiți un job cu o activitate pe care nu ai mai făcut-o până acum. Și de aici apare acest interes în studiu, în a vedea exact ce trebuie făcut. De asemenea, asul de spade vine cu o nouă viziune a lucrurilor, în care vei încerca noi și diferite strategii, în așa fel încât lucrurile să se îmbunătățească, să descoperi orizonturi noi și posibil, așa cum am mai spus, nu numai activitatea să fie cu totul și cu totul nouă, dar chiar și tu să cauți ceva nou, ceva la care nu te-ai mai gândit până acum, pentru că asul de spade aduce claritate. Aduce claritate. Așa că zic că nu este totuși rău. Acum, mergem pe partea financiară. Pe partea financiară, ce să vedem? Avem energia Marii Preotese, energia generală pentru luna februarie și avem un rege de spade și un cavaler de cupe. Aici vorbim de zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător sau zodii de apă, la fel ca și voi, puteți fi foarte bine voi, sau poate să fie rac sau pești. Asta ca și zodii. Acum trecem la energii. Pe partea financiară aș spune că sunteți mult mai cum să spun eu, înțelegeți mult mai bine o anumită situație financiară și cumva dacă sunt, de exemplu, anumite probleme legate de bani, veți încerca într-un mod foarte interesant, ascultându-vă propria intuiție, veți încerca să vă faceți un plan de redresare financiară sau pur și simplu veți cere sfatul poate unei alte persoane în care voi aveți încredere că ceea ce vă va spune vă va ajuta să vă redresați din punctul ăsta de vedere financiar. Aici putem vorbi chiar și de persoane care lucrează în mediul ăsta, nu știu, legal. Iar acest cavaler de cupe îmi confirmă faptul că problemele cu care voi vă confruntați din punct de vedere financiar se vor rezolva. Se vor rezolva și asta, cum să spun eu, vor începe să se rezolve pentru că lucrurile se vor pune în mișcare. Lucrurile se vor pune în mișcare. Ce aș mai vrea eu să spun? Este posibil, pe plan, așa cum bine am văzut și astrologic vorbind, problemele în principal care pot apărea pe plan financiar sunt legate de banii ținuți la comun, cu alte persoane, nu știu, dacă locuiți într-o casă cu alte persoane, deci în general legate de acest aspect. Iar voi veți intui, unii dintre voi, în cazul în care vă regăsesc cu acest mesaj, veți intui dacă cineva nu este într-un totul cinstit cu voi și poate cum să spun eu, veți simți nevoia de a face propria voastră investigație și veți spune, ca să spun așa, veți da informații voi decât cele strict necesare și nimic mai mult. Pentru că vedem bine cu acest papagal aici. Există energii, persoane lângă voi care poate nu neapărat cu rea voință, poate să fie și asta, eu nu neg, dar poate să fie și involuntar, adică nu neapărat că asta își doresc, să-i scape gura și lucrul ăsta să creeze așa o furie din partea voastră care
nu va duce nimic bun. Așa că fiți ponderați și spuneți decât atât cât trebuie să se știe și nimic mai mult, pentru a evita și pentru a vă îmbunătăți partea asta financiară. Mergem mai departe pentru partea sentimentală, cei care deja formați un cuplu, formați o relație. Avem un 2 de monede, un 5 de bâte și un 10 de spade. Aici. Să știți că nu sunteți singurii care au lecturi destul de tulburătoare, ca să zic așa, pentru că întreaga lună are această energie. Are această energie în care e ultima strigare pe care o face Universul în a spune trebuie să lămuriți lucrurile care au rămas nelămurite. Trebuie să, așa cum metaforic am spus și la început, trebuie să pregătim pământul ca să putem să semănăm acele semințe în pământ curat, fără buruieni, proaspăt, aerisit, ca planurile de viitor să poată să funcționeze într-o direcție benefică pentru fiecare. Acum, că vorbim de relații, avem un 2 de monede care îmi spune că ori poate nu v-ați mai găsit voi timp, energie pentru propria voastră relație. Și lucrul ăsta e posibil să cauzeze în continuare, dacă nu veți face acest lucru, va cauza tot felul de certuri, de conflicte, poate unele, cum să zic eu, în care fiecare își susține punctul de vedere și treaba asta nu prea e de bine, ca să spun așa, pe partea relației. Aș putea să spun că voi veți încerca oarecum să mențineți un echilibru, să vă adaptați, ca să zic așa. Nu știu, poate să jonglați cu priorități diferite, să vă adaptați un pic la nevoile celuilalt. Poate că sunt și niște decizii pe care trebuie să le luați împreună, dar totuși cu 5-ul ăsta de bâte, asta îmi poate vorbi de, nu neapărat de lucruri grave, dar nu le putem exclude, putem vorbi de conflict, de mici certuri, de dezacorduri, de mici fricțiuni care pot apărea din diferența de opinie sau diferența de stil de viață. Nu vorbim neapărat de o ruptură în sine, ca să spun așa, ci mai degrabă de provocări. Provocări care testează răbdarea, testează comunicarea dintre voi. Este adevărat, 10 de spade nu este tocmai pozitiv, ca să spun așa. Este o carte destul de puternică și de multe ori dureroasă, dar în acest context putem vorbi de, cum să spun, de o epuizare la nivel emoțional, ca și cum ai spune gata, nu mai pot, destul. Și poate simboliza, în contextul ăsta al iubirii, o perioadă în care poate un conflict mai vechi atinge punctul culminant sau ai parte de realizezi ceva care te întristează. Îți dai seama de ceva dureros despre relația voastră. Nu întotdeauna înseamnă despărțire fizică. Poate fi și sfârșitul unui tipar negativ care vă împiedică să fiți cu adevărat fericiți împreună. Eu aș mai spune că, rezumând și trecând așa o concluzie, mesajul de fond ar fi că este o perioadă de testare a relației voastre, în care voi puteți să învățați împreună o comunicare mai clară, răbdare, adaptabilitate, care vor fi importante în această perioadă. Și de multe ori 10 de spade poate simboliza acest final al această eliberare și pregătirea, așa cum am mai spus, terenului pentru un nou început mult mai sănătos. Acum nu pot să vă las așa și voi mai pune încă o carte și ce să vezi, avem un 3 de monede. Un 3 de monede care îmi vorbește de proiecte, de viziuni
comune, în pereche. Este o perioadă de probă pentru relația voastră, peste care dacă veți ști cum să treceți, atunci da, puteți în continuare, începând cu martie, să vă faceți proiecte în comun, să vă cunoașteți valoarea, să vă apreciați reciproc și să lucrați așa, în echipă. Așa cum firesc ar fi fost să se întâmple, nu? Mergem mai departe și haideți să vedem cei care sunteți singurei. Cei care sunteți singurei, decizii importante. Ce interesant, avem de 2 ori 6. De 2 ori 6, care este guvernată de Venus, ce să vezi, este într-adevăr un număr cu o energie masculină, yang, și ne vorbește de ideea de comunitate, de iubirea de familie, de unde aparții. Ne poate vorbi de diplomație, de acea încercare de a uni cumva mintea cu inima. Sunteți probabil mult mai echilibrați, dragilor burlăcei și burlăcițe, și mult mai solidari. Probabil că nu știu, veți avea mult mai grijă de ce apropiați voi și apare acea necesitate puternică de a distruge ceva care nu vă mai folosește, pentru a reuși într-un final să vă vindecați și să puteți să construiți ceva nou. Asta așa vis-a-vis de numărul 6. Acum, faptul că avem un 6 de bâte și imediat avem și îndrăgostiții, nu știu, aici mi-apare zodia Gemeni, poate rezonează cu unii dintre voi. Asta îmi spune că luna februarie pentru voi, cei singurei, vine cu cineva de care voi ați fost interesați și la care poate ați visat așa în secret. Dar iubirea, sunt mari șanse să vină în viața voastră. Și este cineva care vouă v-a atras atenția. Ce se întâmplă? Că veți avea o decizie importantă de luat. Eu tind să cred că este cineva din trecutul vostru. Puteți relua o relație din trecut. Așa cum bine am văzut, și pe parte astrologică apar aceste reveniri din trecut. O energie din trecut care vă va pune în situația de a lua o decizie. De a lua o decizie, aș spune, foarte importantă și pe care voi veți fi înclinați oarecum să o luați mai mult emotiv. Da? Mai mult, cum să spun eu, dar asta o veți face numai dacă această persoană este dispusă la schimbări, este dispusă la compromisuri. Dar așa, per general, mie mi-apare o bună comunicare cu această energie. Cu această energie, o bună comunicare și 6 de cupe nu se dezice, totuși vine și spune, este bine că trebuie să iei această decizie pentru că, dar nu rămâne blocat în ce a fost în trecut. Cumva să te orientezi către viitor și totuși să iei în calcul și partea rațională. Să nu te lași purta decât de sentimente, de emoții, să iei în calcul și partea rațională și să-ți pui întrebarea, oare de ce această relație nu a mers acum nu știu câți ani sau acum nu știu cât timp? Care a fost cauza? Tocmai de aceea această decizie va depinde foarte mult de cealaltă persoană, dacă este dispusă, sau voi dacă sunteți dispuși să faceți un compromis sau să schimbați ceva la voi sau persoana respectivă la ea. Adică dacă este asumată, iar de acest lucru va depinde foarte mult răspunsul pe care voi îl veți da în această lună februarie. Dar din câte văd eu aici, veți ține cont și de acest aspect. Haideți să vedem ce inițiale de nume, prenume, pseudonim sau porecle de persoane cu care voi veți interacționa și care vor avea o anumită importanță pentru voi în această lună. Și avem litera P,
avem litera B, litera V, litera A, litera T, H, K de la kilogram și încă o dată litera A. Ca și zodii, în afară de cele pe care deja vi le-am menționat în timpul lecturii, aș spune că predomină zodiile de apă, la fel ca și voi, Rac, Pești, Scorpion, și zodiile de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, mai puțin este adevărat, chiar foarte puțin celelalte zodii. Celelalte zodii atât de foc cât și de pământ. Acum, haideți să vedem ce cifre importante, numere importante pentru voi, dragilor, din Scorpion în luna februarie, care pot reprezenta date calendaristice sau pot simboliza orice alt lucru care vă atrage atenția, și să vedem și cu ce mesaj vin aceste numere. Și avem 3, 8, 14, 22. 22. Și spune așa, protecție divină, mesajul este acesta: protecție divină, îngerii tăi te protejează, ai credință în călătoria ta, pentru că ai suport divin. Ce frumos și simplu în același timp. Și acum haideți să vedem și mesajul spiritual pentru voi, dragilor, din Scorpion în luna februarie. Care este mesajul spiritual pentru dragii mei din Scorpion? Mai încercăm. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Scorpion în luna februarie. Spune așa: spune în felul următor: noi vedem că ești în pragul unei descoperiri pe care ai așteptat-o cu multă răbdare. O situație este pe cale să se închidă, lecțiile au fost învățate, aceasta este o situație câștigătoare pentru tine, ai încredere că noi lucrăm în spatele scenei pentru a asigura cel mai bun rezultat. Cât de interesant! Cât de interesant! Deci lucruri care, de fapt acest mesaj te anunță că vor veni schimbări, schimbări bruște, schimbări imprevizibile la care tu trebuie să fii pregătit, dar cumva vei câștiga indiferent cum. Așa că ai încredere în univers, în divinitate, acum fiecare în funcție de ce credință are fiecare. Cert este că și aici vorbim de o protecție divină și aici vorbim de răbdare, pentru că lucrurile bune vor veni în viața voastră. Bun, dragii mei, cam atât am avut pentru voi, pentru luna februarie. Vă mulțumesc din suflet că ați fost alături de mine. Și dat fiind faptul că în ultima perioadă tot am avut parte de tot felul de indivizi și individe care mereu au avut ceva de comentat, trebuie să vă spun un lucru, atât pentru dragii mei abonați care cu siguranță se bucură de fiecare dată când public cât o lectură, trebuie să vă spun ceva atât de simplu și de pe înțelesul tuturor. Dragii mei, aceste lecturi eu le fac cu o bună intenție, le fac cu respect și cum să spun eu, nu oblig pe nimeni, nu impun reguli, cum să spun eu, care sunt lipsite de respect. Aș vrea să scot în evidență foarte, foarte mult faptul că nu oblig pe nimeni și nici nu impun acele reguli care să vă limiteze cumva libertățile. Însă, există anumite limite ale bunului simț
pe care eu le consider importante aici, pe canalul meu. Așa cum eu la rândul meu respect regulile pe care mi le impune YouTube-ul și eu la rândul meu am anumite reguli pe care mi-aș dori din suflet să fie respectate. Dacă energia și modul meu de a face lecturile rezonează cu voi, mă bucur că sunteți aici. Dar dacă nu, este perfect în regulă, este perfect normal să căutați în alte locuri care poate vi se vă potrivesc mult mai bine. Pentru că fiecare are dreptul să-și folosească liberul arbitru și să-și aleagă ceea ce îi place. Dar cel puțin, haide să păstrăm minimum de respect reciproc. Pentru că eu nu trebuie să suport jignirile și aberațiile și tot felul de lucruri, de jigniri din partea nimănui dacă eu nu o fac față de voi. Nu oblig pe nimeni să se uite pe acest canal dacă nu-l interesează subiectul în sine. Și ca să nu mă mai lungesc, eu vă mulțumesc tuturor celor care sunteți aici alături de mine. Se vede lucrul ăsta printr-un like, printr-un comentariu, prin faptul că vă abonați. Lucruri esențiale, nu numai pentru mine, pentru fiecare creator de conținut. Ne ajută foarte mult. De ce? Funcționează YouTube-ul pe algoritmi. În momentul în care unei persoane îi place ceea ce eu fac aici și dă abonat, că astea sunt lucruri care nu costă bănuți, chiar nu costă absolut nimic, dar îi place, vrea să mă urmărească, vrea să mai vadă ceea ce spun, îmi dă un like. Asta într-adevăr contează, dar nu obligă pe nimeni, dragilor. Eu nu o să vin niciodată să bat la ușa nimănui să spun, păi am mai văzut și în alte canale, ca să-i forțeze, să-i facă vizualizări, facem pe rating. Eu nu pot să oblig lumea să se uite la mine dacă eu nu prezint un anumit interes. Dar în același timp, dragilor, nici nu jignesc. Nu cer aceste lucruri, nu forțez pe nimeni. Ca să nu mai continui, pentru că deja și eu am o stare foarte agitată. Acum nu știu dacă e de la tranzitele astea astrale, dar încă o dată mulțumesc din suflet celor care aleg să fie aici cu deschidere și cu respect reciproc. Restul, căutați-mă în altă parte. Din păcate am rămas fără lumină, exact când trebuia să termin lectura, se mai întâmplă, au fost niște furtuni groaznice pe aici. Încă o dată, mii de mulțumiri tuturor celor care sunteți alături de mine, vă mulțumesc din suflet, toți cei care sunteți noi, dacă ați rezonat și țineți cont de regulile pe care tocmai vi le-am expus, vă aștept cu mare drag și cu mult respect pe canalul meu și la lecturile viitoare. Un februarie liniștit, un februarie plin de iubire, în primul și în primul rând, de liniște, de pace și de mult echilibru.